Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem așadar ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi această citire. Dragoste, viață personală, bani, carieră și surpriza. Bun, în momentul de față văd faptul că ești foarte preocupat de ceva pentru sufletul tău. Ești foarte preocupat de starea ta de bine, de o bucurie. Văd că ai avut o întâlnire într-un cerc mai mic de prieteni sau ești puțin stresat privind o ieșire, privind o petrecere. De asemenea, în alte cazuri, văd faptul că ai niște emoții profunde. Te gândești foarte intens la un triunghi amoros, la fericirea ta, la bucuria ta. Și ai de luat aici o decizie. Văd că nu prea comunici, mai mult încerci să comunici cu interiorul tău, cu inima ta. Din punct de vedere personal, văd pe cineva aici care a luat o decizie mai puțin înțeleaptă. De asemenea, văd faptul că cineva își urmărește propriul interes. E ca o nedreptate pe care o simți tu într-o situație sau, pentru alții dintre voi, este vorba despre o perioadă așa în care vă urmăriți propriul interes privind o relație, privind o situație. Mai văd o eventuală ceartă, discuție care a avut loc. Și avem 6 de monede. Văd că va fi nevoie să te împarți aici între două persoane. Poate vei avea de făcut niște cumpărături. Cineva vine, îți oferă atenție, te sună, te caută, însă nu îți oferă pe cât ai tu nevoie. Mai văd. Poate ai niște cumpărături de făcut sau vrei să faci niște donații, văd aici. În cadrul acestei nedreptăți, cineva fie îți dă atenție, da? Îți dă un semnal, îți dă un mesaj sau îți este alături, dar nu în totalitate. Adică văd pe cineva care totuși nu face ceva din suflet până la capăt. Avem regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă. Rac, scorpion sau pești. Uite, poate faci un drum într-un loc drag sufletului tău, într-un loc spiritual. Primești un ajutor, primești un cadou poate pentru alții de la cineva. Văd aici o hotărâre care se ia în viața ta și să știi că acest drum are un rol foarte important. Uite, 9 de monede. În urma acestui gest pe care persoana asta îl face față de tine, tu aici vei lua o hotărâre pentru inima ta, privind o sumă de bani sau privind abundența ta, privind stabilitatea ta. Te văd împlinit, mulțumit, liniștit. Pentru bărbați, vedeți că aveți ocazia să cunoașteți o nouă persoană. Iar apare 2 de spade. Da. Tu aici vei afla o veste foarte rapid din partea unei femei, din partea unei persoane. Și vestea asta, da, să știi că te va lăsa puțin fără cuvinte, da? Te va lăsa puțin fără cuvinte. Văd o lipsă de comunicare în cadrul unei relații aici. V-am spus, deci comunicați, dar nu suficient. Cineva face un drum către familia sa, către o persoană dragă și chestia asta nu prea îți place ție. Da? Nu ți se pare ok. Poate în sfârșit vezi această nedreptate, în sfârșit vezi o anumită minciună, vezi că lucrurile nu sunt ok aici. Mai văd o legătură cu o zodie de foc, un leu. Să vedem îngerii ce spun. Alții puteți să cunoașteți o nouă persoană și să fiți destul de
nesiguri. Văd aici o lipsă de atracție, da? Nu ai chef să te vezi cu o prietenă, nu ai chef de persoana iubită, nu mai există suficientă atracție, te-ai plictisit de viață pentru alții. Și văd aici că urmează un flirt, da? Fie cu o persoană dintr-o altă viață, fie aici se poate reaprinde această flacără, însă aici este o problemă legată de încredere între voi. Da? Și de o dependență pe care o aveți unul față de celălalt. Să vedem în continuare și avem Regina de Bâte, o legătură cu o zodie de foc, Leu, Berbec, Săgetător. Din punct de vedere profesional, văd că ești foarte bine apreciat în perioada asta, ești foarte talentat, independent. Văd aici că e nevoie să intri în contact cu mulți oameni sau e nevoie să susții mereu atmosfera la muncă, să susții mereu atmosfera în jurul tău. Dacă ai o afacere, aici văd un răspuns pozitiv. Uite, 6 de bâte. Văd victorie, un succes mare. Iar dacă vrei să-ți cumperi ceva pentru sufletul tău, aici văd lucruri extrem de pozitive. Deci e ok să faci asta. O veste bună din partea unei femei mai văd aici. Uite, succesul are legătură cu un contract sau cu o decizie importantă care se ia. Justiția aici mai poate spune și despre o legătură cu zodia Balanță. Uite, niște bani pe care îi primești, o donație, ceva. Spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Uite, tu aici vei lua o decizie, da? Privind niște bani, privind o activitate într-un grup mai mic de oameni. Unii e ca și cum vă reorganizați puțin pentru că vreți să mai studiați ceva. Vă văd foarte pasionați de ceva anume, însă simt și o dorință foarte mare de a lua o pauză pentru unii, de a lua o vacanță, da, pentru că vă văd destul de obosiți aici. Și sfatul chiar acesta este, să vă mai relaxați, să vă mai odihniți. Iar dacă așteptați un răspuns, acesta vine, este pozitiv, însă cumva vine mai greu sau e nevoie să faceți voi ceva pentru recompensa respectivă, pentru banii respectivi. Din punct de vedere profesional sau din punct de vedere financiar, da, tu aici treci prin niște schimbări. Perioadă care se închide și se deschide alta. Și este ceva legat de o femeie mai în vârstă, de o supărare mare. Poate este vorba pentru unii despre un proiect mai matur, da? Pe care vreți să-l puneți în aplicare. E ca și cum mergeți și ajutați pe cineva și persoana asta vă răsplătește, mai văd aici. Hai să vedem surpriza. Surpriza ține de o călătorie pe care o faci, dar surpriza ține și de niște planuri pe care ți le-ai făcut. Mai văd un succes, un prim succes pe care îl ai. Și este 10 de bâte, da? Poate să fie o surpriză, da? Că ține de faptul că ești prins între mai multe drumuri. Atenție puțin pe sănătate aici, da? Sau surpriza ține de un drum pe care cineva îl face și ție nu-ți convine chestia asta. Surpriza ține de, nu știu, o ieșire pe care vrei să o faci undeva. E ca și cum ai de făcut mai multe drumuri și aici vei avea parte, văd că, de o surpriză. Asul de bâte, 7 de cupe. Uite, ți-ai programat tu ceva și când colo lucrurile nu sunt chiar așa cum ți-ai imaginat, deci sunt ceva mai reduse. Poate faci mai puține drumuri sau poate aici ți-ai planificat ceva și te trezești că programul îți este puțin dat peste cap.
faetonul, o legătură cu zodia Rac, mă văd aici. O bucurie mare pe care o ai la un drum. Ceva legat de numărul 7, pe data de 7 sau 7 și mie mi-apare aici o vindecare, un echilibru. Deci ai un noroc absolut fantastic prin chestia asta. Și uite, văd pentru tine fie că tu întâlnești aici o nouă persoană, fie în urma acestei călătorii înveți niște lucruri noi. Da? Văd un succes în legătură cu un examen, în legătură cu o sumă de bani. Simt eu aici că se îndepărtează, da? Surpriza iarăși pentru tine este că se îndepărtează ceva negativ din viața ta. Poate ceva legat de un triunghi amoros. Bun, hai să vedem îngerii ce spun. Deci poți să cunoști o nouă persoană în unele cazuri. Uite, un suflet pereche, deci o persoană cu care tu te simți foarte bine. Este o iubire care durează de ceva timp, dar văd un blocaj. Da? Pe de altă parte văd un triunghi amoros aici. Și surpriza este că cineva se va elibera. Poate tu vrei să preiei controlul înapoi asupra vieții tale sau cealaltă persoană. Da, e clar aici. Pentru cei mai mulți dintre voi, drumurile astea sau apăsarea asta care apare vă va face să vă conștientizați puțin valoarea și să vă organizați mai bine, să vedeți care vă sunt prioritățile. Cineva face un drum către casă sau undeva anume și chestia asta nu vă convine. Este un drum în care dați bani sau primiți bani. Și văd că e ceva legat de un bărbat, da? Poate cunoști pe cineva la drumurile astea. Sau aveți niște discuții aici foarte intense, privind niște bani, privind o relocare, privind o casă. Dacă ești o persoană singură, vezi, nu care cumva să apară cineva care vrea ceva cu tine serios, dar foarte rapid, că persoana asta nu vă să stea la discuții. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Mulțumesc pentru că distribuiți aceste videoclipuri, vă mulțumesc că v-ați abonat și să ne revedem cu bine și data viitoare. Până atunci, vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.